Salutare tuturor și bine v-am găsit la primul episod de pe acest canal cu Eurotrack. M-am gândit, adică bine, mă plictiseam, nu știam ce să fac și am zis că să filmez un videoclip, adică primul videoclip cu Eurotrack. N-am luat o cursă tare lungă, am luat o cursă de 210 km din Rostock în Selplen, țara nu știu să vă spun, și transportăm oțet de 4 tone și nu știu, sperăm să ajungem cu bine în ăștia 210 km pentru că da, aici fiind nefiind în România ar trebui făcut destul de repede, dar acum depinde. Adică să stăm și la semafor să facem un pic de roleplay ca să fie cu fața pușă verde. Avem noroc, se pare. Mai luăm aici frumos stângă. Opa. Apă și da. Mergem către destinație, iar roșu, opa. Am făcut noroc că putem... perfect, s-a făcut și verde. Dacă știam, nici nu mai prea. Dar asta este. Acum nu știu dacă să nu fie plictisitor. Nu știu cât o să dureze videoclipul ăsta, habar n-am. Dar oricum sper să nu dureze foarte mult. Mă joc de pe volan. Nu știu să mă joc așa tare bine pe volan, dar mi se pare mai realistic și mai frumos. Din punctul meu de vedere, așa de pe tastatură, cum mă jucam înainte, era plictisitor, adică știți, făceam o cursă și mă plictiseam de moarte așa cu volanul, e mai bine, rare ori când e să mă plictisesc. Și într-un fel e bine cu volan că te mai înveți cât de cât, să zicem așa. Porni și ploaia din câte se pare, dar asta nu ne va împiedica să ajungem la destinație. O să aici stăm pe bandă, că poate mai vine vreo mașină pe banda cealaltă și să nu încurcăm, după facem accidente și nu e bine. Încă n-am propriul meu tir. Adică bine, am 300.000 de euro, dar încă nu știu ce tir să-mi iau. Că am avut un tir de la Mercedes, dar nu-mi plăcea cum merge, mai mult de 117 nu prindea, numai când era de coborât. Dar rest, no. Uitați aici pe dreapta un incident. Și da, după cum v-am spus, mai mult de 117 la oră nu prindea, ceea ce mie nu prea îmi convenea, sincer. Că na, e mai frumos așa să merg cu viteză, bine, fără incidente, dar na, se mai întâmplă, ce să și facem, asta este. Văd că ploaia asta nu se mai oprește, văd că îi dă din ce în ce mai tare și fulgeră. Deci nu e prea bine. Benzină avem, oricum mai avem 144 de km, ne ajunge, nu trebuie să alimentăm. Hai să ne mutăm pe banda asfaltă, că domnul ăsta merge cam încet cu tirul. Și este cam enervant, pentru că nu merge cel mai tare. Bine, și acum nici unul prea aș mai da tare, că în curbe, mai ales cum și plouă, cam periculos. Că ne putem răsturna foarte ușor, mai ales dacă avem viteză și curbă mare, nu e prea bine. Și da, mai avem 111 km. Îi facem destul de repede, după cum v-am spus, că e mai mult autostradă,
mai mult o autostradă, nu drumuri, sate cum e pe DLC-ul cu România, acolo cu de 200 de kilometri, îți ia ceva. Acum ăla depinde. Depinde și de om cum conduce, cum... Văd că primesc notificări pe Discord de la servere. Deci e bine. Și așa pe Discord este o grămadă de servere, dar nici eu nu știu ce caut pe ele. Am mai intrat, am mai ieșit din ele și așa sunt o grămadă de servere. Le-am numărat o dată, erau vreo 20 ceva de servere. Oricum destul de multe și o stau numai pe vreo 2-3. În rest, celelalte nici că-mi pasă. Dar sincer să vă spun, mileni să ies din ele, că cum am spus, sunt cam multe. Asta este, sunt mai lene și așa, n-am ce să fac. Și da, văd că tot plouă, nu se oprește ploaia. Și avem 48 de km, deci ne-am mișcat destul de repede. Opa, era să luăm acolo parapetul, ne facem praf, dar nu s-a întâmplat asta, ceea ce este foarte bine. Dați să văd cum fac aici, că opa, era cam tare, dar sperăm să se oprească. Dar până termin eu cursa asta, nu știu dacă se oprește. Mergem un pic, facem dreapta aici. Domnul ăsta face dreapta, nu, o dus pe banda cealaltă. Nu spunem frână. Ce dăm ușor, nu ne grăbim. Aici trebuie să ne uităm, să vedem dacă vine cineva, semnalizăm, ne uităm, nu vine nimeni, îi dăm accelerație blană, mai avem 14 km. Am ajuns destul de repede, trebuie să fim așteptați duminică între ora 21:20 și luni la 1:30 noaptea. Noi am ajuns la 9:16 o să ajungem, din câte ne spune aici. Bine, dacă nu se întâmplă nimica, niciun incident, nimica, să sperăm. Așa. Bun. Mai avem un pic, mai avem 1 kilometru. Opa, avem semafor în față. Pânăm ușor. Semnalizăm dreapta. Să facă verde dată. Bă, parcăm, terminăm cursa și încheiem și acest prim episod. Am vrut să fac un episod tare lung. Așa, numai o cursă mică de 220 de km, nici nu mai știu cât a fost. V-am uitat, dar oricum trebuia să o lăs, că aici trebuia să facem dreapta. Semnalizăm frumos, dar facem aici, opa, trebuia să o comitem aici, fix pe final, să facem un mic accident. Perfect, Enter. O parcăm aici, la parcarea cu spatele, sincer să vă spun, nu mă pricep. Și presupun că o să-mi iei mai mult parcarea cu spatele decât toată cursa pe care am făcut-o acum și nu cred că se merită. Parcăm frumos, sperăm că ne iasă perfect. O să-mi se decuplează. Totul bine și să vedem câți bani primim pe această cursă. Excelent, excelent. 2350 de euro este foarte bine. Bun, cam atât a fost cu acest episod. Ne revedem în următorul. Pa, pa!